Bună seara și bine te-am regăsit pe canalul Rena Stera, The Art of Living. Vin în seara aceasta cu o nouă etalare și m-am gândit să fac o etalare pentru luna martie. O etalare generală care să ne arate în principal care sunt posibilele energii din luna martie. Cred că cu toții suntem curioși să tragem cu ochiul la ceea ce ar putea să ne aștepte din punct de vedere energetic, bineînțeles, pe perioada lunii martie. Cu siguranță suntem și nerăbdători să vedem primele semne de primăvară desfășurându-se și mi-am adus aici câteva cărți de oracol, nu doar tarot, și am zis că să extrag din acest pachet o arcană majoră care să ne dea un vibe de energie generală în primul rând, să conducă citirea într-un fel și să fie prima carte care ne dă o imagine de ansamblu asupra energiei acestei luni. Bineînțeles, chiar dacă va fi o arcană majoră pentru fiecare dintre noi, aceasta poate să se desfășoare în diferite moduri. Vă reamintesc, dragilor, fiind etalări generale, cele pe care le fac eu, vă rog să vă ok, avem și prima carte. Să vă canalizați atenția asupra acelor aspecte care țin strict de viața dumneavoastră. Ok? Și să vedem, wow, avem arcana numărul 10. Sunt un pic atipice aceste cărți. Este un pachet de cărți doar cu arcanele majore și de obicei le folosesc ca să văd o energie generală, o energie de ansamblu sau care susține întreaga etalare. Arcana numărul 10. Da, arcana numărul 10 este roata norocului în tarotul tradițional și aici ne vorbește despre putere. We all have power, but only right now to decide over our own actions and thoughts. Cu toții avem putere, dar doar acum pentru a decide asupra acțiunilor și gândurilor noastre proprii. Este despre cunoașterea proprie și despre creștere. Am tradus aici din engleză pentru cine nu cunoaște engleza. Da, despre propria putere și ce înseamnă aceasta. Atunci când ne gândim la putere, mulți dintre noi ne putem gândi la faptul că e vorba despre ceea ce deținem ca și cunoaștere, despre ceea ce facem ca și acțiune. De multe ori e vorba despre cât de mult ne cunoaștem, despre cât de mult ne cunoaștem limitele, slăbiciunile, aturile, bineînțeles, unde e loc de creștere și unde poate e loc de suficiență, adică e bine și așa. Nu toate trăsăturile noastre au necesitatea de a crește de multe ori și depinde întotdeauna de momentul prezent. Puterea vine din a recunoaște în momentul prezent ceea ce avem nevoie să dezvoltăm acum și atât la nivel mental, fizic și emoțional. Mergem mai departe și am ales aici, având în vedere că e vorba despre primăvară, am ales un oracol pe care eu îl denumesc oracolul naturii. El are un alt nume,
Însă eu l-am ales atunci când l-am cumpărat tocmai de aceasta, pentru că pentru mine reprezintă o conexiune mai evidentă, să-i spunem așa, cu natura. Și am să extrag și de aici o carte să vedem despre... Ok, au vrut două, eu am zis una. El a zis două, le luăm așa și avem sare, protecție și înlăturarea negativității și menta, care ne vorbește despre abundență, persistență și proliferare, adică tot o formă de creștere. Da, mesajul foarte clar. Și observ aici că avem și un peștișor care evident ne vestește de faptul că în luna martie este luna în care sărbătorim pe cei născuți în zodia peștilor. Nu doar, la sfârșit avem și pe cei din zodia berbecului, dacă nu mă înșel, ok. Și pe calea asta un la mulți ani tuturor celor care sărbătoresc ziua în luna martie. Și avem sare, protecție și înlăturarea negativității și menta. Menta care este o iarbă, nu știu cum să-i spună altfel, care e folosită pentru a reîmprospăta sufletul. Cunosc foarte bine utilizările mentei. Cele mai populare sunt acelea în băuturi recuperitoare și ceaiuri care să ne ajute cu digestia, dar și efectul său calmant sau de ușurare a inimii. Mulți nu știu că atunci când folosim menta, parfumul său are un efect asupra minții noastre și asupra sufletului nostru și îl ajută să se descarce de ceea ce poate fi negativ sau nu este de folos, pentru a face spațiu unor gânduri și unor sentimente mult mai benefice. Deci, în primul rând, să ne protejăm și să protejăm și pe ceilalți prin înlăturarea negativității. Cum putem face asta? Aș spune foarte simplu, ancorându-ne în prezent. Ancorarea în prezent este o foarte bună protecție de care poate nu mulți vorbesc sau nu o percep așa, dar atunci când ești ancorat în ceea ce tu ai de făcut astăzi, în ceea ce tu ai de dus la bun sfârșit și ceea ce stă în puterea ta să faci, multe din acele gânduri de îngrijorări, de conflicte mentale, dar și emoționale, încetează să-ți mai dea bătăi de cap. De ce? Pentru că efectiv nu mai îți duci energia către ele și nu le mai hrănești. Sarea, totodată, este un element care e foarte bine cunoscut, că ne poate ajuta atunci când ne simțim îngreunați de energii care noi le numim de joasă vibrație, și atunci o baie cu sare sau chiar și o baie a picioarelor cu sare poate să fie benefică. De ce? Pentru că relaxează și atunci când suntem relaxați se știe că asta este posibil doar dacă lăsăm din greutățile pe care le ducem cu noi zi de zi, de obicei. Și menta, da, menta este companionul perfect, aș spune, în acest moment. Și deci asta este ghidarea pentru luna martie. Ni se dă o rețetă pentru cum să întâmpinăm această primăvară și ni se dă și o rețetă nu doar pentru primăvară, dar pe care o putem aplica
în orice moment, atunci când ne simțim poate cu vitalitatea mai puțin la cote maxime și ne dorim să ne încărcăm bateriile, aceste două elemente ale naturii ne pot fi de folos. Ok? Și mai am aici un oracol pe care eu îl îndrăgesc pentru că vorbește, oracolul se numește oracolul călătorului în timp. Ok? Căutam să-mi traduc denumirea lui. Îmi plac mesajele și îmi plac punctele de reflexie pe care ni le oferă acest oracol și m-am gândit să extrag o carte și pentru luna martie, încât să avem cât mai multe elemente care să ne ajute să intuim care ar fi energia cea mai potrivită pe care noi să o avem în primul rând în luna martie, dar și cu ce anume ne putem confrunta ca și energie generală. Ok, și să vedem și de aici o carte. Foarte interesant, pentru că acum observ cum prima carte care am extras-o și Arcana Majoră numărul 10 ne vorbește despre o schimbare, bineînțeles fiind roata norocului, dar și despre un alt mod de a ne împuternici. Și acest mod de a ne împuternici pe noi ne-a fost propus, să spunem așa, de oracolul naturii prin protecție și abundență. E normal că e bine să protejăm ceea ce deja avem și din ceea ce avem să putem da mai departe. Următoarea carte de oracol este Flow, cu numărul 14 și ne duce această călătorie pe râul Nil din Egipt. Vă las aici să vedeți această imagine, sper că se vede destul de bine. Ok, să vă inspirați și voi din imaginea acestui card. Ceea ce observ eu în primul rând și mi-atrage atenția e alinierea acestor piramide, bineînțeles, și lumina aceasta galbenă care o regăsim și în această carte a oracolului naturii, care mi-atrage atenția spre abundență. Deci e o lună în care abundența, dragilor, își face simțită prezența. Dar și acum îmi dau seama că flowerul care l-am pe mine e asortat cu această energie. Foarte fain. Da, vorbește despre abundența pe care noi o avem în noi și pe care putem să o scoatem la suprafață, exact cum această lună de primăvară, primă lună de primăvară, răsare sau dă tonul unei noi naturi sau unei noi vieți. Pentru că atunci când primăvara vine, noi știm că e tot aceeași natură, doar reînnoită. Așa că și noi în perioada de iarnă am avut timp la dispoziție să ne reînnoim energia, ca acum să putem naște ceva care să fie dat mai departe și să aducă abundență tuturor celor care se întâlnesc cu acest nou. Și acum că mă gândesc,
îmi vine în minte faptul că am ascultat undeva și am fost de acord cu acest fapt, că puterea noastră crește cu măsura în care suntem capabili să oferim lumii ceva valoros. Și nu pentru că noi de sine stătători nu am avea valoare sau nu am merita sau nu, tocmai pentru că suntem elemente valoroase și pentru că avem ceva de dăruit lumii, e și păcat să nu o facem. Foarte frumos mesajul oracolului. Acum să trecem la mesajele din tarot. Să vedem și la nivel mai practic, dacă vrem să spunem așa, cam ce anume se... Ok, vedem prima carte. Cam ce anume se anunță pentru această lună. E foarte posibil să avem persoane care simt oarecum o anumită conexiune cu Egiptul sau cu locuri care au o natură mai aridă, precum e deșertul sau savana. Nu știu de ce spun asta, probabil pentru cineva o să aibă sens. De obicei, acele locuri din natură ne conduc pe noi a ne întreba unde sunt locurile din viața noastră, care sunt acele forme din viața noastră care poate cu timpul au secat. Probabil este timpul să ne deschidem robinetul abundenței și să vedem care sunt acele locuri care ne invită să le irigăm din nou. Probabil sunt locuri care așteaptă de foarte mult timp să fie explorate, atât în interiorul nostru, cât și în exteriorul nostru, foarte posibil. Și poate care pentru o foarte bună bucată de timp am evitat să ne uităm în acele locuri, crezând că nu ne pot oferi nimic. Însă, uite că a sosit momentul cu această primăvară și cu această lună martie să ne îndreptăm privirea și să luminăm acele spații pe care foarte mult timp le-am ținut în umbră. Pentru că este foarte posibil să avem surpriza că exact din acele locuri o nouă formă de abundență se poate naște. Să mai extrag o carte din acest tarot. Acest tarot e foarte interesant pentru că nu avem figuri. Figuri mă refer la personaje. E un tarot care ne invită la folosirea imaginației și să ne vedem pe noi ca parte a imaginii din carte. Din cartea tarotului. Foarte interesant, avem, ok, wow. Stați așa că poate nu. S-au pus de-a curmezișul. Wow. La baza pachetului avem îndrăgostiții. Foarte interesantă abordarea artistului care a creat acest pachet,
Vedem îndrăgostiții cum au fost reprezentați printr-o încăpere care este decorată pe jumate într-un stil foarte alb și negru, aș spune, foarte structurat, și pe cealaltă parte într-un stil mai boem, aș spune, sau floral, depinde cum priviți, ori rustic, acum mă uit mai bine. Și da, avem partea masculină și partea feminină, care nu sunt separate de spațiu, se regăsesc în același spațiu, și totuși au o formă diferită. Ceea ce le diferențiază este doar forma și modul în care sunt percepute, dar în esență ele fac parte din același tablou. Și avem primele 3 cărți și avem 10 de cupe, Justiția și Magicianul. Am să iau fiecare carte în parte să o puteți vedea. 10 de cupe, Justiția, ok, și Magicianul. Cu siguranță un nou început, fără dubiu. Magicianul în ultima poziție vine după ce analiza justiției a avut loc. 10 de cupe ne vorbește de asemenea despre o încheiere de ciclu, dar și pregătirea de începerea unui nou ciclu. 10 de cupe înseamnă o abundență emoțională. Acea abundență pe care o trăim personal în 9 de cupe, și cu 10 de cupe e acea emoție care așteaptă să fie împărtășită cu ceilalți. Satisfacția e atât de mare încât dă pe afară și necesită participarea celorlalți la bucuria noastră. 10 de cupe nu ne vorbește doar despre bucurie. Orice emoție poate ajunge într-un 10 de cupe, sau mai bine spus, în acest caz simt să spun că 10 de cupe reprezintă o plenitudine a sistemului nostru emoțional. Atunci când învățăm cum să navigăm prin toate tipurile de emoții, simțindu-le, trăindu-le, însă înțelegând în profunzime, și aici cu justiția mi se pare foarte oportun să spun că justiția ne ajută să discernem printre emoții. Atunci când o emoție crește în noi, o putem simți, însă putem și înțelege că nu întotdeauna e nevoie să acționăm din acea emoție. Putem să alegem să o lăsăm să treacă și să așteptăm în un moment mai oportun pentru ca noi să luăm o anumită acțiune. Inima și sufletul. Această balanță care stă între emoțiile noastre și magicianul, care este inițiatorul, cel care pune bazele, fundația realității noastre. Este cel care cunoaște toate elementele
de care dispune și știe cum să le mânuiască pe fiecare în parte pentru a crea. Apropo de abundență, acest trio, așa cum a ieșit el, ne vorbește și de faptul că vitalitatea noastră este la cote maxime. Suntem în primăvară, intrăm în primăvară și avem acel foc necesar, chiar dacă sunt emoții aici, sunt cupe, avem acele baterii încărcate care să ne permită să acționăm și să ducem la bun sfârșit ceea ce ne-am propus. Deci vitalitate și discernământ și o minte clară care știe ce are de făcut, știe ce, în primul rând, îi este util în prezent. Ce își dorește să obțină și pașii pe care îi are de urmat. Deci ne vom confrunta cu claritate, dar și cu nu doar un plan. Magicianul ne vorbește nu doar despre planuri mentale, ne vorbește, acestea mai mult se fac în momentul de justiție, în momentul în care poposim în interiorul acestei cărți, în acestei energii, aici se iau deciziile, aici se planifică, aici se vede care este calea de urmat, aici e momentul de orientare. Ce am de făcut cu toată această energie pe care o am din abundență și dorința de a împărtăși această energie cu ceilalți, aici planificăm. Aici luăm deciziile cele mai corecte, dar nu doar ținând cont de voința noastră și de dorința egoistică a noastră, ci punând lucrurile în balanță. Care va fi impactul meu asupra lumii care mă înconjoară? Și cu magicianul îți faci o revizie a uneltelor pe care le ai la dispoziție, a resurselor pe care le ai la dispoziție și deja le arunci în ceaun. Le arunci deja în ceaun și le pui să fiarbă. Deci e deja acțiune. 1 în numerologie ne vorbește despre acțiune. Ne vorbește și despre idealizare, dar ne vorbește și despre inițiativă, despre acțiune și despre a demara lucrurile pe care ni le-am propus. Cartea Îndrăgostiților de aici, de la baza pachetului, și ce frumos că după ea avem un as de cupe. Ce vă spuneam despre 10 de cupe care apoi se transformă, începe un alt ciclu, se transformă într-un dar pentru ceilalți. Și bineînțeles că atunci când ceilalți primesc de la noi o cupă, pentru ei este acel impuls, acel impuls de a crește și în ei aceeași emoție. Foarte interesant. Și spuneam, face foarte mult sens această carte la fundul pachetului, pentru că și mai ales cu arcana majoră, roata norocului și cu îndrăgostiții, vorbesc cam despre aceeași energie, dar pe un alt ton. Dacă în arcana îndrăgostiții suntem
mai mult duși cu gânduri la parteneriate, la alegeri în dragoste, la chestiuni de tip sentimental. În arcana majoră, roata norocului, avem aceeași energie, dar cu focus pe alegeri care ne pot schimba viața, alegeri care ne pot conduce pe o altă stradă față de ceea ce am parcurs până în prezent. Și totodată ne poate spune și despre recapitularea sau refacerea aceluiași ciclu, dar dintr-o perspectivă diferită. Și de ce spun asta? Pentru că mulți oameni, atunci când văd roata norocului, se gândesc instinctiv la faptul că ceva nou o să intre în viața mea, o să fac ceva divers, o să-mi schimb cariera sau o să schimb partenerul sau o să schimb ceva. Este vorba de schimbare, dar de foarte multe ori este vorba și de o schimbare la nivel de perspectivă. Tu poți să continui să faci același lucru, să mergi la același job, să ai același partener, aceeași viață, dar perspectiva ta per total, aici cu arcana numărul 10, perspectiva per total îți este schimbată. Acum, că e în beneficiul tău sau nu, asta doar tu poți decide. Cu îndrăgostiții, cu aceeași energie, dar la o scară un pic mai mică, aș spune eu, un pic mai personală, este vorba despre relația ta cu tine. Cum te percepi tu pe tine are parte de o reînnoire. Cum vezi tu colaborarea dintre toate părțile care te compun pe tine, pentru că noi suntem într-un fel, chiar dacă suntem un întreg, suntem compuși din diferite părți, altele mai raționale, altele mai emoționale, mai idealiste, mai nu-mi vin acum în minte alte, dar ați înțeles. Avem diferite părți care colaborează între ele. Aici cu arcana justiția. Justiția nu este doar pentru a spune ce e drept și ce nu e drept și ce e corect, și justiția care ne măsoară greșelile. Nu. Aici cu arcana justiția noi ne asigurăm de data aceasta că alegerile noastre și perspectiva noastră este cea de a include tot ceea ce face parte din noi. E pentru că dacă ne dorim abundență și ne dorim prosperitate și tot ceea ce ne dorim noi și considerăm că este bun și bine în viață, trebuie să o facem întotdeauna dintr-o stare de totalitate, dintr-o stare în care toate părțile noastre ajung la aceeași concluzie, în care toate părțile noastre se simt onorate. Nu este posibil să ne negăm părți din noi și să credem că putem să ducem lucrul ăsta pentru foarte mult timp și să ne fie bine. Pentru că la un moment dat acele părți din noi își vor cere dreptul la existență. Și să mergem mai departe, doresc să mai extrag niște cărți. Ok, mai departe. Foarte multe, în afară de alegerea mea wow, ok. În afară de alegerea mea de a extrage o arcana majoră, mai avem aici 3 pe masă, care e destul de multișor, aș spune, pentru o singură etalare. Ok, și avem și numărul 4 acum. Foarte fain. Luna martie e foarte bogată, din câte se vede.
mă bucură faptul ăsta. Se vede că și noi am crescut încât să putem cuprinde atât de multă bogăție. De multe ori lumea cere să fie, dăm Doamne să fiu mai bogat, sau îmi doresc pur și simplu să am mai multe, dar nu își pune întrebarea, sunt eu pregătit, pot eu să duc atâta bogăție? De multe ori considerăm că bogăția e ceva ușor. Ea este ușoară, dar atunci când tu ești pregătit să dai destul de mult. Pentru că nu știu dacă ați observat, ok, am să iau și pe aceasta. Ok, foarte, foarte interesant. Nu știu dacă ați observat, atunci când vine vorba despre abundență și despre tot ceea ce ține de prosperitate, bogăție, atât materială cât și sufletească, principiul este acela de a dărui în primul rând și mai apoi a primi. Am să vă las cu întrebarea, poate, dacă nu v-ați pus-o niciodată, de ce acest lucru? Ok. Și avem la baza pachetului asul de monede, care ne vorbește tot despre prosperitate, despre un nou început care se materializează. Deja s-au făcut acordurile la nivel emoțional, mental și vedem cum acest magician acum începe să vadă rodul muncii sale. Rodul muncii sale începe să se vadă din primele semnale, să spunem așa. Rodul nu este doar despre ceea ce primim. Rodul e și atunci când începem un proiect și vedem cum facem primii pași în acel proiect. Vedem cum, poate nu știu dacă e vorba de un business, cum începem să punem bazele acelui business, contactăm primii furnizori sau avem primul client sau angajăm primele persoane care să lucreze împreună cu noi în acel business. Acelea deja încep să fie semnele pe care businessul nostru le dă ca și roade. Și avem acest as de monede care deja ne arată faptul că suntem și pe calea cea bună, dar și o încurajare că ceea ce facem bine. Și avem aici regina de bâte, cinciul de bâte, regele de bâte și împărăteasa. Și acum am să fac o predicție. E foarte posibil cu această regină de bâte și cu regele de bâte, e doar o predicție, nu e musai. Și cu împărăteasa aici, deci cărțile au venit așa au venit ele, să avem și vești despre cineva care poate a rămas gravidă sau despre un nou cuplu sau bazele unei noi colaborări care poate nu a fost atât de, cum să spun, nu a fost atât de vizibilă. Sau știți acel tip de cuplu care, măi, ăștia doi nu i-aș fi văzut niciodată împreună? Și mai ales pe principiu că par atât de diferiți, par atât de conflictuali împreună, pentru că avem cinciul de bâte între regina de bâte și regele de bâte. Asta îi desparte, dar îi și unește totodată. Foarte mult foc
aș spune. Însă nu mă miră faptul, pentru că avem atâtea arcane majore și emoțiile sunt full. Bineînțeles că trebuie să existe și acel curaj, acel drive. Avem anul calului de foc, s-a vorbit atât de mult despre acest cal de foc și uite că energia se arată și la acest început de primăvară. Se încălzesc spiritele, aș spune așa. Colaborări care în primă fază pot părea conflictuale sau care au necesitatea de un moment în care ideile să fie puse în ordine. Pot părea idei care se bat cap în cap, însă la o mai mare atenție, cu un pic de răbdare. E foarte dificil atât pentru regina de bâte, cât și pentru regele de bâte, cu răbdarea. Însă cinciul de bâte pentru mine nu reprezintă doar conflict de dragul conflictului. Există un conflict pentru că se caută să se pună mai multe elemente aparent care nu prea își au rostul împreună, se caută o metodă de a le aduce împreună. Și vă aduc aminte despre complementar. Un lucru este complementar nu când este la fel, ci atunci când se completează. Dacă aceste două figuri ar fi la fel, poate au aceeași energie din care ei trăiesc cel mai mult, energia focului. Însă dacă diferențele nu ar fi atracția. Cinciul de bâte mai vorbește și despre foarte multă atracție. Dar atracție de aia care te pune pe gânduri cum de mă găsesc atât de atras de figura aceasta și nu m-aș fi gândit niciodată. Mă atrage, dar mi se pare prea mult. Poate să existe atât la nivel interior cât și exterior un anumit conflict. Avem după care împărăteasa. Și împărăteasa după acest cuplu, bineînțeles, ce v-am zis mai înainte, m-a dus cu gândul la o posibilă sarcină, e foarte posibil. Și de ce nu? Din cât suntem pe planeta asta, vă dați seama că ceva sarcini vor fi. Însă ne vorbește despre amplificare, despre abundență, despre a prospera. Este o lună care, Doamne, deci să ne țină balamalele pentru câtă prosperitate și să fim pregătiți să dăm în această lună, pentru că avem și de unde. Ni se arată foarte clar că avem de unde. Împărăteasa, arcana majoră, ne arată că atunci când unim aceste idei contrastante, foarte posibil, ce vă vorbeam înainte, când ne unim această multitudine de personaje, să spunem așa, pe care le trăim în interiorul nostru, atunci lucrurile încep să prospere. Fiecare ființă este o ființă multidimensională, este cu fațete multiple, cu trăsături care sunt diferite între ele. Dacă le-am luat pe fiecare în parte, acestea de multe ori nu ar face sens una lângă alta. Însă, tocmai asta ne face unici, tocmai asta ne oferă acel ceva doar al nostru. Asta când vorbim la nivel personal, când vorbim la nivel de colaborare, când vorbim la nivel de
parteneriate, este și mai vizibil. Diferențele ne arată cum ne putem susține unul cu altul. Este oportun să avem și similarități și acestea sunt benefice în colaborări, dar cel mai mult ne bazăm pe ceea ce celălalt face diferit față de noi. Atunci când ne căutăm un partener de afaceri, de orice tip, căutăm pe cineva care are atribuții diferite, atribuții, calități, ce doriți voi, diferite față de ale noastre. Dacă eu cu gândirea mea pot să ajung până la punctul X, îmi doresc ca celălalt să poată să preia de acolo sau să vină înspre mine dintr-o altă perspectivă. Doar așa există creștere. Această împărăteasă nu este împărăteasă pentru că s-a autofertilizat. Nu știam cum să spun. Dar e pentru că ceva diferit crește în ea acum. A intrat în contact cu ceva diferit. Ok? Crește o nouă lume în ea. E posibilă o nouă lume doar prin combinația a două lucruri opuse, complementare. Ok? Și avem după care asul de cupe, regina de cupe și șaptele de bâte. Și cu acești 7 de bâte mă duc din nou cu gânduri la protecție, în caz că ați uitat, când am extras acest card cu sarea la începutul etalării și ne-a vorbit despre protecție. De obicei, pentru mine, șaptele de bâte este cartea care arată protecție, arată limite, nu doar pentru ceilalți, dar și pentru noi. Atunci când decidem să punem bazele unui proiect, păi trebuie să știm care sunt limitele, trebuie să știm ce dorim să facem, cum dorim să-l facem, cum ne diferențiem de piață și ceea ce oferă ceilalți, poate din același domeniu în piață. Deci este vorba despre limite, protecție, dar și definiție în același timp. Și pentru că avem asul de cupe, care vă aduc aminte că era și aici, l-am văzut mai devreme, tot asul de cupe, asul de cupe, regina de cupe și șaptele de bâte. Evident există deschiderea inimii și acum că de asta am râs mai devreme și când am zis că e foarte posibil să se anunțe vreun nou cuplu. De ce? Pentru că avem această împărtășire emoțională, dorința de a ne deschide inima în fața celorlaltora și dorința de a ne conecta totodată la ceva mai profund în noi, dorința de a ne conecta la acel ocean din care facem parte și prin acesta, din această conexiune, noi să oferim mai departe celorlaltora. Foarte frumoasă energia. Și acum, dacă voi, nu știu dacă observați, aici avem lumina care se conectează la a treia chakră, care este chakra Manipura și care ne vorbește despre puterea personală, despre ceea ce dorim, despre dorința noastră, dar și despre voința noastră, ceea ce putem să facem, ceea ce suntem capabili să aducem în lume. Însă aici
lumina răsare din centrul pieptului, care este centrul chakrei Anahata, și ne vorbește despre echilibrarea energiilor superioare cu energiile inferioare. Anahata nu este doar despre inimă, este un centru care echilibrează și mi se pare exact ca în cartea Justiția, o energie de mijloc, o energie de stabilitate, acea ancorare în noi, în primul rând, în bazele sunt la noi, în ceea ce putem face. Nu ne mai ducem după cai verzi pe pereți. Ne ducem în concret ceea ce putem face noi astăzi cu ceea ce avem. Ce pot eu oferi din ceea ce am și sunt așa cum sunt, după ce am acceptat și am lăsat aceste aspecte ale mele să colaboreze între ele încât să ofere ceva mai mare decât ele. În momentul acela putem da, dar putem și primi pe deplin. Pentru că da, abundența vorbește despre a dărui, dar în același timp noi și primim. Primim cum? În primul rând atunci se știe, poate nu toți am trăit-o sau poate nu toți am ajuns la această înțelegere că atunci când noi dăm, în același timp primim instantaneu binele care îl facem lumii, îl facem nouă înșine. Și deci, da, acești 7 de bâte pentru mine mai reprezintă cel puțin în această etalare și acea stabilizare. Dacă aici am avut 5-ul de bâte, care era un pic conflictuală, o energie a focului care caută o direcție, care caută să se canalizeze undeva, aici cu 7 de bâte deja și-a găsit locul în care să-și focuseze energia. Și mă mai repet, probabil, în acest mod putem avea parte de asul de monede. În momentul în care, și nu o fac din adins, avem asul de monede, 3-ul de monede și 6-le de monede. Nici dacă vreau să le pun eu așa în ordine, nu mi ieșeau. În momentul în care am de luat decizia și am făcut primii pași să ducem, să ne canalizăm energia într-un anumit loc, acolo unde am decis noi, nu contează domeniul, nu contează area vieții noastre, poate să fie la nivel familiar, poate să fie la nivel de sănătate, poate să fie la nivel de orice. În momentul în care ne-am canalizat toată energia în acel loc și am dat tot ce am avut noi mai bun, în momentul acela se deschide poarta abundenței. Această abundență poate fi trăită de fiecare în mod diferit. Asul de monede, 3-ul de monede care ne vorbește despre colaborare, dar nu doar, și despre puterea noastră de a sta în față și de a aduna la un loc acele persoane, acele energii care ne sunt necesare pentru a ne desfășura ceea ce ne-am propus. 6-le de monede vine să ne asigure că aceasta este calea echilibrului. Aceasta este calea care ne aduce în armonie atât la interior cât și la exterior. Din nou, echilibrul dat și de arcana Justiției. Și ca să încheiem această etalare, pentru că consider că am discutat destul, acel echilibru
care de la început ne-a vorbit și în arcana numărul 10. 10 este momentul în care am ajuns la echilibru, dar suntem pe pas să următorul pas pe care îl facem, o să-l facem din energia acumulată până în acest 10. Adică tot ceea ce am acumulat până în prezent se va revărsa în următorul capitol. Și aici ne vorbește despre putere. Aceea este puterea noastră. Tot ceea ce am înmagazinat, tot ceea ce am acumulat de-a lungul timpului, stă în următorul nostru pas. Avem toată acea putere în noi, avem toată acea energie acumulată, suntem deja bogați. Suntem bogați în experiențe, suntem bogați în energie, suntem bogați în cunoaștere, suntem bogați și la exterior, prin cunoștințe, familiari, prin oamenii care sunt la dispoziție pe lângă noi. Suntem bogați în diferite feluri, ține doar de noi să conștientizăm lucrul ăsta și să, din această conștientizare, să dăm mai departe. Acestea fiind spuse, dragilor, foarte frumoasă această etalare pentru luna martie. Sper că v-a plăcut și vouă. Mie foarte mult îmi dă mă încarcă în mod pozitiv și nu uitați, depinde de noi cum acționăm, depinde de mentalitatea noastră și depinde de ceea ce facem cu energia disponibilă, pentru că energia este disponibilă pentru toți. Depinde de noi ceea ce facem cu ea. Vă mulțumesc că ați fost aici și vă aștept cât de curând cu o altă etalare. Un martie fericit, un martie așa cum vi-l doriți și cum e benefic să fie pentru voi. Vă mulțumesc!